Salutare tuturor și bine ați revenit din nou pe canalul meu. În acest video aș dori să vă spun 10 seriale care au doar câte un sezon pe care le-am vizionat pe Netflix. Și am încercat să vi le situez în anul în care au apărut sau în funcție de luna în care a apărut, de la cel mai vechi la cel mai recent. Pentru început, primul serial despre care am să vă povestesc este unul foarte interesant și foarte de impact, deoarece este realizat în urma unor fapte reale, realizate în Paris și anume se numește 10 noiembrie, atac la Paris. Acesta este o serie de docuri franceze realizate în anul 2019 de frații Greteons și Jules Nouvet, dacă pronunț corect. Ne prezintă evenimentele care s-au întâmplat atunci când a fost un atac terorist în Franța și au fost uciși 130 de persoane, după care o grămadă de alții foarte grav răniți. Acest serial are un impact foarte puternic, deoarece în această serie sunt prezente și victime care au participat la atacuri și ne povestește momentele crude prin care au trecut, ceea ce are un impact foarte puternic asupra noastră, a celui care vizionează. Însă consider că este foarte important să vizionăm acest serial sau această serie de evenimente, deoarece putem să vedem prin ce au trecut alții în urma unui atac terorist și să învățăm ca pe viitor să fim mai prudenți și să tratăm lucrurile diferit, să încercăm ca în fiecare zi să fim ceva mai buni unii cu alții și să sperăm că acest fel de eveniment să nu se mai întâmple, eu sper, niciodată cât vom trăi pe acest pământ, deoarece avem doar o viață și este important să avem grijă de ea și să o tratăm cu respect atât pe noi înșine cât și pe ceilalți. Cel de-al doilea serial se numește Toy Boy. Este un serial foarte interesant, este un serial spaniol, este produs de A3 Media și Plano a Plano. Rolul principal este Hugo Beltran. Acesta este un tânăr foarte frumos care este un stripper. Totul este bine până când într-o dimineață, după o petrecere, se trezește pe o barcă lângă un cadavru și desigur apare poliția, acesta este arestat, după care o tânără avocată încearcă să demonstreze cum că acesta nu este vinovat, iar totul prinde un alt contur, fiecare începe să își descopere secretele, acesta se îndrăgostește de avocată și totul devine ca un adevărat serial spaniol. Mesia este un thriller american în serie, creat de Michel Petron. Serialul are 10 episoade și ne arată cum reacționează lumea modernă atunci când un personaj apare în Orientul Mijlociu, iar adepții acestuia consideră că el este Isus. După care încep diferite activități în care acesta își arată ceea ce poate să facă, iar lumea începe să îl urmărească, după care este și urmărit de un agent de la CIA și ne arată cum este parcursul acestuia, ceea ce mi s-a părut foarte interesant, cum putem să percepem noi acum în lumea modernă ceea ce s-a întâmplat acum mii de ani în urmă, când a apărut Isus și a avut adepți și lumea nu era cu tehnologie. Este un mod interesant de a vedea lucrurile, cum s-ar fi întâmplat dacă, spre exemplu, Isus ar fi apărut acum în lumea modernă. În Paris. Este o comedie americană, o comedie-dramă creată de Darren Star. Este foarte interesant și foarte jucăuș acest serial, te captează imediat, tot așa are puține episoade. Este o americană care se mută în Paris la o firmă de marketing și încearcă să aducă un stil american firmei. Iar acolo lucrurile încep să se complice, deoarece la lucru nu este tot roz, acesta se desparte de iubitul ei, după care o să fie o relație cam interzisă și toate lucrurile încep să prindă un alt contur în viața ei, începe să iubească foarte mult orașul și este plin de acțiune și este un serial așa foarte adolescentin. Queen Gambit. Povestea se referă la romanul omonim al lui Scott Travis din 1983.
Queen Gambit se referă la o mișcare din șah a reginei. Povestea ne aduce între anii 1950 și 1960, în care o tânără minune începe să urce treptat pe scara lumii șahului. Este o poveste foarte interesantă, mai ales având în vedere că este realizată în urma unei cărți. Mi-a plăcut foarte mult, te captează tot serialul și vrei să vezi și următorul și următorul și următorul episod și desigur ne arată și dependența pe care o va avea rolul principal cu privire la alcool și la droguri. Este un serial cu adevărat de excepție. Următorul serial, numărul 6, este Selena The Series. Este un serial foarte interesant, deoarece este realizat după fapte reale, în care ne este prezentată Selena, care este solista, și împreună cu familia acesteia, și ne arată tot procesul prin care ei trec ca să ajungă în top. Ne arată despre cum câștigă multe premii Jano, și serialul este creat de Moises Zamora. Este un serial foarte plăcut, mi-a plăcut foarte mult să urmărim progresul acestei soliste și a familiei acesteia. Bridgestone este un serial absolut superb. Evenimentele se petrec în Londra, secolul al XIX-lea, în care tinerele erau prezentate ca deputanete în fața instanței de judecată, adică în fața curtezanilor. Este un serial foarte interesant, mi-a plăcut foarte mult tot decorul, rochile, toate evenimentele la care au participat, petrecerile, cum au fost aranjate, foarte spectaculoase, străzile Londrei. Este un serial absolut superb, care desigur te captează imediat, și avem și poveste de dragoste, avem și dramă. Este foarte interesant, chiar merită să îl vedeți. După care trecem la serialul Lupin. Acesta se petrece, toată acțiunea se petrece în Paris, iar rolul principal și a toată atitudinea, tot comportamentul după o carte. Se numește Arsène Lupin, este un hoț, este un maestru mai exact, iar acțiunea serialului se petrece în funcție de multe mișcări, de de hoție sau a maestrului din acea carte. De fiecare dată, ce mi-a plăcut foarte mult la acest serial este că te poartă cu gândul și te face să gândești oare ce o să se mai întâmple, ce o să planifice, ce o să facă cu următoarea lui acțiune, și de fiecare dată ești luat prin surprindere, deoarece nu prea poți să îți imaginezi ce urmează să facă actorul, ceea ce mi s-a părut un serial foarte captivant, deoarece te face să fii și tu acolo, să gândești și să încerci să afli și tu ce pune la cale rolul principal. Următorul serial, numărul 9, este Bling Empire. Este un serial foarte interesant, se desfășoară în America, mai exact în Los Angeles, și ne prezintă mai multe personalități care sunt foarte bogate din lumea asiatică. În acest serial vom întâlni rivalități, probleme sălbatice și capricii ridicole. Este un serial absolut de excepție. Putem să urmărim viața unor persoane cu adevărat bogate, cum este, spre exemplu, să mergi într-un magazin să-ți cumperi bijuterii și tot magazinul să se închidă că ai venit tu. Este, nu știu, mi s-a părut foarte interesantă să pot urmări viața unor personalități, unor personaje, unor persoane care sunt reale, de altfel, care trăiesc o viață de lux și ce probleme își pun ei atunci când viața le cam oferă orice. Este foarte interesant, mi-a plăcut foarte mult. Iar ultimul serial este Ginny and Georgia. Acesta este serialul care l-am finalizat cel mai recent, deoarece a apărut anul acesta. Este foarte interesant, mi-a plăcut foarte mult. Sunt două personale, Ginny and Georgia. Este vorba despre mama și fiica, Georgia fiind mama, Ginny fiind fiica, iar acestea mai au încă, Georgia mai are încă un copil pe Austin. Și această familie se mută într-un nou oraș, iar
Acolo începem să aflăm secretele mamei, fata încearcă să afle tot mai multe, lucrurile încep să se complice, începe pentru prima dată să se îndrăgostească, să-și facă prieteni, însă la final totul prinde un alt contur. Mi-a plăcut foarte mult povestea, este o poveste așa cumva mai adolescentină, tipică americană, însă finalul este cu adevărat deschis, ceea ce ne face să așteptăm și serialul, adică sezonul al doilea. Este un serial foarte interesant, însă este cumva atipic. Și cam aceasta a fost lista mea de top 10 seriale care au doar câte un sezon și sunt destul de recente și noi, aș putea să zic. Toate sunt foarte interesante, m-a captat foarte mult, mi-au plăcut foarte mult toate, fiecare oferind o altă poveste și o altă perspectivă a lucrurilor și a situației. Dacă v-a plăcut acest gen de episod sau de video, nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare și ne vedem vinerea viitoare cu un alt video. V-am pupat, pa, pa!